Salut, sunt Horatiu de la Black Stuff și în vlogul ăsta vreau să vă arăt cu ce o să schimb Forester-ul. Să facem un mic rezumat. Cred că pădurarul ăsta a fost cea mai bună mașină pe care am avut-o vreodată. E atât de versatilă încât efectiv e foarte greu să găsești ceva mai bun. Pot spune că e mașina mea de zi cu zi. Este încăpătoare. Poate să tragă până la 2000 de kg, deci poate să tragă lejer o platformă cu o mașină de greutate medie. Să nu mai pomenim de calitățile ei pe off-road. Am făcut o grămadă de drumeții pe drumuri forestiere, are reductor, are putere. E un aspirat de 150 de cai, dar e un motor extraordinar de liniar și de puternic. În cap și căței, în portbagaj, deci e o mașină pentru toată familia. Am reușit să și dormim în ea, am pus o saltea, deci este foarte încăpătoare, foarte ok pentru orice activitate. Bun. Având în vedere toate acestea, de ce aș schimba-o? Cu ce aș schimba-o? De ce aș schimba-o? Aș schimba-o că mi-ar trebui totuși mai multă putere, aia e clar. M-am obișnuit totuși cu mașinile turbo și mi-a lipsit turbina, sincer. Și aș vrea și eu o cutie automată, sătul de mestecat în ea. Ok, bun, haideți să vă arăt atunci ce am găsit în locul ei. Da, ce putea să fie în spatele ei? Atât am putut. Mai mult nu pot, de fapt. Tot Subaru, tot Forester. Și culoarea parcă e la fel. Chiar un pic mai urâtă. Bine, da, am un plan. Sper să rezolvăm culoarea asta, să îi facem ceva. Dar avem o gaură în capot. Adică este un model turbo și nu diesel, ci benzină. 2.5. Da, deja vorbim de un pic mai mult cuplu și putere. Avem 230 de cai. Și bineînțeles, cutia căutată automată. Cu cutia e o poveste un pic mai lungă. Vă povestesc imediat după ce vă mai prezint un pic mașina. Din punct de vedere al stării, este într-o stare bună, doar murdară. Pielea, care nu era neapărat un atu, este fără probleme, nu e cu tăieturi. Ce faci, bă, Orange? Hai, salut, noroc, ai plecat? Bravo. Deci de piele vorbeam. Nu este uzată, tocită, tăiată, doar murdară. Habar n-aveam că ăștia au pus Alcantara pe portiere. Și avem și Alcantara, da? Start, stop. Niște dotări, să zic așa, cât de cât conform cu anul fabricației 2009. Hai să deschidem un pic și capota, că ziceam că vreau să vă povestesc mai multe despre cutia de viteză. Acolo facem filmuleț separat, că e o poveste destul de lungă și vă arăt acum de ce. Da, cam de aia. E o poveste lungă pentru că nu e, de fapt, cutia de viteză. Avem doar motor. Cutia de viteză era în portbagaj, bucăți. Avem și o turbină aici, deci avem cu ce să ne jucăm. Am zis să vă povestesc aici cu băieții mei despre cutia de viteze. Cutia de viteze, am zis inițial că n-ar fi o problemă și o găsesc, o aduc eu, cum am adus și mașini din Japonia, piese de pe alte continente, am zis că va fi simplu, dar, spre surprinderea mea, nu exista pe nicăieri. Mai puțin Japonia și Rusia, însă în Japonia logistica este imposibilă în ultima vreme. S-au scumpit toate taxele, tot ce înseamnă importul de acolo e greu de făcut. Dar am găsit o variantă, și anume Rusia. Iar cutia va veni tocmai din Vladivostok. Bun, Vladivostok, unde e Vladivostokul? La 11.000 de km de România. Acum este în Chișinău, da? Deci greu l-a trecut, să zic așa. A făcut 9.000 de km cu trenul până în Moscova, iar din Moscova un transportator mi-o va aduce la vamă în Albița. Săptămâna viitoare voi merge după cutie și să vedem ce mi-ajunge. Sper să mi-ajungă ce trebuie, încât să punem pe picioare XT-ul. După treaba asta eu am planuri destul de mari cu XT-ul. Aș vrea să-i pun un lift kit,
Am găsit deja ceva la Anderson Design and Fabrication în America, o chestie destul de profi făcută. Niște jante. Băi câine, ce faci? Îmi strici vlogul aici? Stai. Așa, să mai reglăm. Hai sus, hai. Hai sus. Așa, stați cu minți acolo. Niște jante. Modelul pe care l-am ochit e Black Rhino Boxer. Coincidență, Boxer ca și motorul de pe Subaru. Povestim mai multe mai încolo. Deocamdată cam atât. Pa, pa! Hai băi, cutețarilor! Hai! Gata, gata!